Salutare tuturor! Sunt Mihaela, bine ați venit pe acest canal de YouTube. În videoclipul de astăzi am să vă arăt altă rețetă pentru îndesirea genelor și sprâncenelor. Avem nevoie de 2 lingurițe de ceai verde, peste care punem 100 ml apă clocotită. Se acoperă și stă 10 minute. După ce au trecut cele 10 minute și s-a preparat, se strecoară . Apoi se toarnă în borcan. Se ia bețișoare de urechi sau dischete de bumbac și se înmoaie în această infuzie. Apoi se aplică pe sprâncene și gene. După ce aplicați, lăsați așa, nu spălați, lăsați să se usuce. Faceți acest lucru de 3 ori pe zi sau dimineața și seara. Aplicați și pe foliculii de păr și lăsați să se usuce, apoi spălați. Poate fi păstrat la frigider timp de 10 zile. Uneori se întâmplă ca pur și simplu să dorim să găsim soluții eficiente pentru sănătate și frumusețe care să ne fie la îndemână, iar atunci natura cu bunătatea ei ne sare în ajutor ca de fiecare dată, dăruindu-ne plantele cu efectele lor benefice. Dacă nu sunteți abonați la canal și doriți să urmăriți rețetele, sfaturile mele, atunci abonați-vă, veți găsi o mulțime de rețete simple și eficiente care vă vor fi de mare ajutor. Cu voi a fost Mihaela, vă mulțumesc că m-ați urmărit.